Salutare, băi, băieți, bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Suntem aici alături de Vali. Salut! Astăzi o să dăm un 1 versus 1. Nu că tu ești nesănțit și dai la mă. Da, cum? A, păi. 78. Suntem aici cu un nou game mode de la Standoff, Escalation, Sandstone. Schimbăm mapa Sandstone. Și o să încerce Vali să ne bată astăzi. Încercăm bine. Ce flash-uri dai tu, mă? Tu cu cine crezi că te joci aici, mă? GG. Nice try, următorul. Bravo, retrage-te. Oh my god, hai să luăm. Oh, vezi că și de bei pe site-ul tău preferat, mă lași așa. Trebuie să mă arunci în aer, țică. În curând o să dăm și drumul și la live-uri. Ăsta vine aici. Păi da, normal, mie mi se pare. Trei degete, auzi-l pe mine, nu știe juca nici 2 de ăștia și el vrea să joace 3, mă. Mi-a făcut aici niște setări noi, câturi noi, gen voi le știți, numai că sunt un diferit. O să vedeți când iau, am VP-ul și de-astea. N-am ce pastă. Câte sufletele tu. Hei, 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 hei. Bă, dacă am luat VP-ul ăla, Blanaus rău. Dar n-am vrea să-l vând, mă, să-mi fac inventar. Mă gândesc, băi, să-mi fac un inventar roșu sau verde sau albastru. Dar n-aș vrea să-l vând. Mamă, cum Mamă, cum a intrat mâncava-și gura voastră. Eu pule. Ninja! Ninja, bro, Ninja Diffuse. Dar eu ca să câștig trebuie să dau și Diffuse, mâncați așa. Cum zic? Dacă mor numai 3, cum zic? Mamă. Ține, taci un pic și ține la guriță. Iau și pe asta. Bun, asta o las. Garantat. Asta nu eu, că eu-s băiat șmecher și finuț. Bun, bravo, retrage-te. Da, 28, băi. 28, băi. Da, tu ești prost, las că vezi pe episod.
Mamă. O, Tank. Tank, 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 sunt ca un tank. Nu mă dober, băiatul e blânda. Oh, că știu că vă sparg urechile cu am intrat amândoi în casla. vocea mea de mirobolantă și mirofantastică. Da, am intrat în clanul lui Voider. Vă invit și pe voi. Dacă uitați bine, dacă sunteți activi, Dar la ele trebuie să fiți activi doar. ok. Ce încerci, bradere, cu mine? Hai că nu mai găsești bombe. Am mai stat înainte, unul m-a bătut la față, acum mă bate la el. Te-am intimidat, te-am intimidat, băieți, este? Care ora? Nu, Cătăle. mă băteam dacă era. Da, tu da, tu când căcâți. Mă băteai dacă e. Eu și cu voi, dar te băteam. Și Hai. cu tău. Hai că mă băteați dacă e. Mamă, ce noios cu el. Ia mea, m-au rămas cu 9 până. Hehehe, boi. Dă-mi ce mă grenadă? E puțin. Hai, bro, că e pe scurt episodul. 6 minute. Hai că mai băgăm unul. Ca să îi dăm încă o revanșă tot pe episodul ăsta. Bun, băieți. O, bun, punem pauză și revenim atunci. Bun, gata, băi, băieți, am revenit. Hai. Hai, na, să ne întâlnim. Nu mă omorât ca data trecută. Scoate mama. Stăm la departe. Noroc. Hai, salut. Da, cum mă așteptam copil copaca, păi dacă dădeam eu la mă, să supăra pe mine. Păi normal, că tu te-ai să le-ai dat degeaba, la. Eu l-au pe Fredan. Mamă, da, am avut draw frame. Hai, bro, să te bat un pic cu asta la buci. Și pe asta aici. Dă-i la mă, dă-i la mă. Am vrut să-i dau la copii. Hai, băi, să-l batem încă o dată, băi. El a vrut revanșă, noi am dat revanșă încă tot pe episodul ăsta, pentru că a fost prea scurt. Și am să băgam tot câte 2 match. Nu că o să țină bomba de aici. What? Cum i-am dat numai 80? Eu de-aia m-am și oprit din tras. Eu treceam pe capul tău, dar nu știu ce s-a întâmplat. Din numere, s-a întâmplat 4 hit pe cap. Ok, a început bine, Vali. Cred că m-a avut cu 500 de aspect. Da, uite, mă văduse, mă gândeam. Cine să nu te vadă, mă, ochiul magic, mă. Nu, bine, hai să mai dai o rundă pe ea. Să mai dai o rundă pe A? Vrei să te bași acolo? Hai, bro. Asta e pe ea. Ei, mă. Eu bătăi și pe ea. Ce sincer eu, mă. Mamă, cum am tras, mâncate. Mamă, degeaba. Cum am tras. Imposibil așa ceva, nici dacă eram bronz, mâncați, nu trăgeam așa. Unranked. Mâncați aș sufletul tău. Da, uite, tu pe mie. Tu, că tu mai ai și șansă, așa?
Hai că nu postez dacă e. Stai bro un pic. Așa, da, păi... Hai bro. Mamă. Bomba va face bună, zic eu. Păi știu că tună bomba. Hai că ne bate de data asta, vale. Hai că am încredere în el. Uai. Nu uitați băieți, asta este noua achiziție. Ah, Sper să vă placă și la gura voastră așa ceva. Mamă, bă! Odată mă te-am aruncat în aer. puși pe ăsta, mie nici nu mă așteptam. Păi când am auzit că ai mamă. Hai încă o dată. Hai mă, bă, mai hai încă o dată puși pe ăsta mie. Hai mă, mai hai încă o dată cu mine. Hai mă. Hai odată pe mine, om. Mă, hai. Eu avem de ales între două AVM-uri și un M. Mai vii pe ăsta mie când am AVP-ul. Și-s pregătit. Da, te-ai speriat un pic când mai văzut asta. Nu mă așteptam atât. Ma că doamne mă ascultă. E, păi dacă îmi dădea încă o dată... O să te bat la doi. Bă, te-ai haladit rău, mă. Și la haladic. Nu mai zic nimic de omul ăsta. Mă bate la 4, am vrut să zic. Așa mă gândeam și eu. Nu, că am încurcat-o cuvintele. Da, bro, da, ți-ai uitat cuvintele acasă. M4 sau AK? M4 frate. E, în patru și parcă-l văd cu calașul la mână. Mamă. Bă, l-au pe prost, dar nu știu unde e. Bă, de unde e? Am tras ca prostul, nu ți mă pun crauz. Hai, bă! Nu cred că n-apuc. Apuc. N-ai leu. Da, e 4-4. Mă bat la 4. Ți-am garantat, încă te-am lăsat acum. Hai că te-am lăsat dacă e. Are și vale momentele lui de strălucire. Mamă. O să-mi crauz eu. Te dădeam cel mai frumos pătușor. Da, bro, da. Vrei să vorbesc de urât pe episod? Bă, dar unde e bomba, mă? Aaaa, Nu, mă, nu. e sus. Șuți. Nu, șuți. E sus, bă. Bă, n-am văzut-o, mă. N-am văzut bomba asta aici, mâncați iar. Hai să vă învețe fratele vostru în flash de aici. Ni, vă poziționați aici. Puneți asta aici. Vă încercați aici. Bum. Și bum. Îl văd acolo lângă mine. Hai că n-ați prost de tot. Hai de grenadă în loc de flash. Ne. Mă știam. Dar tună bomba, mă. Tună. Poate crede că acolo. Prost rău, mă. Hai că nici nu avem 14 minute. 15 chiar. Oricum îl aruncăm în aer. Mamă.
Ține mâna la ochișori. Am vrut să te aștept să-ți dau la mă, dar am zis că nu s așa din isâmțât. Ador game mode-ul ăsta, băieți. O să facem și live-uri mâine sau poimine, cel mai probabil. Când o să postez episodul ăsta, adică gen astăzi sau mâine. Cam așa. M-am căcat pe mine. Hai că apuc. Ula-i, da. Hai că apuc. Apuc. Nu! Un picuț. S-a sășată. Bă, să ține mie, mă, dă timpul mie, că nu cred, mă. Chiar nu mă așteptam, mă, să se țină așa de bine fraieră după mine. Hai că am dat și-o pe smoke. Deci odată în zmăhut. Hai că am tras, mă, cavaș. Fii atent că mă bate și nu cred. Nici eu. M-am pus să aleg dintre 3 account, mă. Hai că mă bate dacă e așa de duminică. Trebuie să mă pui tryhard. Mamă! Am ieșit și plăgioanțe pe tine. Mamă, ce m-am speriat, mâncat-și sufletul tău. Nu mă așteptam să dai fraierul push pe stamina, mă. Niciodată nu mă aștept, dar trebuie să mă aștept la game mode-ul ăsta. Bun, 6-7, cine câștigă acum. Hai să pun un pic de presiune pe tine. Aaaa! Am putut să-mi dai și mie ceva frumos. Dar mi-a dat nouă achiziție, deci nu-i rău. Dacă știi cum mă chinui și trag de tine. M-a bătut, mă. Aia, mă. GG, mă, GG, GG, GG. Aia. Prima dată când m-a bătut și el, dar gen cu timpul m-a bătut. Bravo, mă. Bravo, băieți, cum voi a fost Gabi și Vali. Ne vedem data viitoare. Pa, pa. Nu uitați de like și subscribe, cel mai important.